Se spune că viața e o carte și noi suntem filă în cartea aceasta. Anastasia Cernavcă constituie o filă în cartea vieții a gimnaziului. Ea este o elevă în clasa a 8-a, o cunosc ca o fetiță curioasă, harnică, ambițioasă, exigentă și mereu atentă, activă și ajută mereu colegii. Anastasia participă activ în viața socială a clasei, școlii și în satul natal. Are capacități deosebite și de dovadă de calități de lider pronunțate. De aceea este și președintele CLE-ului la noi în gimnaziu. Este o elevă de succes și merită să-i dețină titlul Elevul Anului. De ce îi doresc succes într-un ceas bun, Anastasia, și baftă!